Aici am fost și suntem și aici vom fi. Sunt mărturii pe care nici vremurile și nici măcar natura, oricât de potrivnice ar fi, nu le pot șterge și vor dăinui veșnic. Totul a stat în noi și va sta în noi pentru totdeauna. Dar cine suntem noi? Acesta este cel mai important lucru. Să ne cunoaștem, să știm. Și totul pleacă de la lucruri simple. De unde ne tragem? Ce ne face să ne simțim acasă? Ce ne dă puterea de a fi? Ce ne face să fim noi? De-a lungul și de-a latul țării, să ne cunoaștem și să prețuim lucrurile care, prin tradiție, ne leagă și ne fac să fim un tot. Doar astfel putem fi noi. Ești pregătit pentru fiecare zi. Știi că responsabilitățile tale sunt grija și atenția cu care în aceste vremuri îți începi ziua. Faci din timp, timp pentru timp. Pentru a nu te pierde în aglomerația de informații cu care ești inundat zilnic. Știi că prezentul tău, Este viitorul lor. asta te face puternic și solidar, indiferent de locul în care te afli. Aici sau la distanță. Ești precaut. Astfel, acțiunile tale sunt un exemplu pentru cei din jurul tău. Poate ai fost nevoit să o iei de la capăt. Să faci eforturi și sacrificii, deoarece știi că succesul nu este un loc care a dispărut de pe hartă. Este în fiecare din noi. Ai curajul să mergi mai departe cu pași mici și siguri, pentru că ai mentori și părinți care te-au învățat cum să faci asta. Muncești și ești dedicat lucrurilor care contează cel mai mult pentru noi. Ești altruist. Te adaptezi pentru ca să poți învăța, pentru că știi că educația este cea mai importantă resursă pe care o poți valorifica. Zâmbești Pentru că, indiferent de situație, ai puterea să găsești o soluție. chiar dacă nu te mai poți bucura de lucrurile banale, știi că dragostea și fericirea adevărată sunt chiar sub ochii tăi. Se spune că nu noi trecem prin timp, ci timpul trece prin noi. Caută liniștea. Bucură-te de familie. Prețuiește momentele sincere. Apreciază fiecare gest de grijă și atenție, pentru că viitorul îl clădim împreună. Și împreună, Suntem responsabili de viitorul tău. La mulți ani, România! La mulți ani, dragi români!